Bine ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre legătura și relația între narcisism post-traumatic și adicție. Aparent nu au nicio legătură între ele, pentru că narcisismul este o tulburare de personalitate, adicția este o dependență și post-traumatic presupune sindromul post-traumatic. Sunt identități clinice diferite, total diferite. Însă ele corelează între ele, se determină și se autodetermină unele pe celelalte. Avem comorbiditățile. Întotdeauna, că am mai folosit acest termen și simt nevoia să-l explic, comorbiditățile sunt tulburările asociate. Pentru că omul este o entitate întreagă, formată din gânduri, emoții, corp, așteptări, speranțe, patternuri de funcționare, mecanisme de adaptare, mecanisme de apărare. Sunt un ansamblu și toate se determină una pe cealaltă. Nu avem cum să avem o tulburare sau o deficiență doar într-un spectru anume care să nu implice în reverberație și celelalte dimensiuni de funcționare ale omului. Dacă avem o tulburare de personalitate, se reverberează și în relațiile sociale, și în relațiile profesionale, și în planurile de viață, principiile și valorile pe care le are, însăși tot modul în care funcționează persoana. S-a considerat și se consideră încă că narcisismul este o reacție post-traumatică la abuz în copilăria timpurie care determină o formare disproporționată a personalității. Abuzul a creat disfuncții în personalitate care n-a mai putut să se formeze normal, sănătos, armonios și s-a format dismorfic. Această dismorfie se repercutează în niște patternuri comportamentale, că așa putem să le identificăm și să le sesizăm că sunt diferite de cele normale sănătoase. Așa identificăm și adicția. Narcisicul este dependent de mediu. Este dependent de ceilalți oameni să-i valideze fantezia. Narcisicul este reacție post-traumatică. Post-traumaticul generează adicție. Și uite așa, avem un ciclu în care se determină una pe cealaltă și funcționează disproporționat împreună. Narcisicul este dependent, dependența creează traumă, trauma creează dependență, trauma creează narcisicul. Un pic complicat, știu. Pe de altă parte, adicția în sine are un rol. Narcisismul este destructurat, imprevizibil, dezorganizat. Nu are coerență, nu are consecvență, nu are stabilitate. Post-traumaticul asta face, generează mecanisme de apărare disfuncționale. Sunt funcționale în situația traumatică, însă polarizează, inversează cu normalitatea și reproduce aceeași disfuncționalitate. Reproducând aceeași disfuncționalitate, creează o adicție în disfuncționalitate. Adicția are rolul de a așeza lucrurile într-o ordine. Adicția se creează pe nevoia de a pune ordine și structură. Adicția aduce limite foarte clare, aduce patternuri de funcționare, creează
ritualuri după un program anume. Adicția de cafea. În fiecare dimineață, ca să ne trezim, bem cafea. Adicția de tutun. Ca să ne liniștim când suntem nervoși, fumăm. Adicția de substanțe. Evadarea din realitate. Simțirea de plăcere. Trăirea extazului. Toate funcționează după un pattern repetitiv. Pe o personalitate destructurată, un pattern repetitiv este, pe de o parte, o constrângere, o limitare, dar pe de altă parte îi conferă sens și stabilitate. Atât timp cât narcisicul depinde de ceilalți, el există și ca atare are un beneficiu mare din această adicție. Post-traumaticul complex, CPTSD, sindromul de stres post-traumatic complex, cel care este născut nu după evenimente care au impactat viața și au pus în pericol viața persoanei sau celor din jurul său, celor apropiați semnificativi, care să conducă către un șoc traumatic. CPTSD-ul se referă la relațiile toxice care generează pe termen lung reacții similare cu stresul post-traumatic, doar că este complex. În relația traumatică nu se diferențiază foarte mult de tulburarea de personalitate. Au simptomatologii comune. Este foarte greu să diferențiezi un om care are CPTSD față de un om care are tulburare de personalitate. Pentru că trăind împreună un om cu dezvoltare tipică împreună cu un om cu tulburare de personalitate, omul care era sănătos se contaminează cu tulburarea de personalitate și începe și manifestă comportamente și patternuri tipice tulburării de personalitate fără să deține tulburarea de personalitate. Dar a ajuns să aibă aceste comportamente ca mecanism de apărare, pentru că în relație cu o persoană cu tulburare de personalitate nu ai cum să fii autentic, nu ai cum să fii sănătos, trebuie să te pliezi pe lipsa de structură, pe lipsa de sens, pe imprevizibilitate, pe teatru, mască, mințit până la urmă, ca să poți să te transformi și să poți să supraviețuiești. Pentru că realmente îți pune viața în pericol, îți pune viața fizic în pericol, dar și viața psihică în pericol. Te pierzi pe tine. Persoana cu tulburare de personalitate îți cere să renunți la tine. Se străduie să te anuleze ca personalitate și atunci dezvolți reactiv comportamente similare tulburării de personalitate ca să poți să vorbești aceeași limbă, să supraviețuiești, să te accepte, să nu te anuleze, să nu te distrugă. Deci, practic, ca să trăiești, să continui să existi. Existi prin contaminare, la fel ca persoana cu tulburare de personalitate. Superficial, limitativ, te duce până la limită, până nu mai poți rezista, colapsezi, renunți la sănătatea mentală pentru că este contradictorie cu tot ce îți spune personalitatea disarmonică. Și atunci nu poți să trăiești în disonanță, nu poți să pui împreună sănătatea cu tulburarea și să obții un element comun. Trebuie să renunți la sănătate și să adopți tulburarea și paternurile de funcționare ale tulburării ca să poți să continui să existi. Sunt situații în care persoanele în normalitate nu au de ales și trebuie să rămână în astfel de relații. Eu nu sunt adepta cuvântului trebuie, consider că marea majoritate a vieții noastre este făcută din alegeri, chiar dacă facem alegeri greșite, chiar dacă nu suntem conștienți
de întreaga dinamică, să putem să facem o alegere corectă pentru viața noastră, dar în același timp, în relațiile toxice, ajungi să nu mai poți. Ajungi să fii disfuncțional și atunci ai alegerea să nu continui relația toxică. Asta e atunci când vorbim despre adulți. Atunci când vorbim despre adulți care au cât de cât un fond sănătos. Când avem adulți care ambii au tulburări de personalitate sau unul are tulburare de personalitate, altul are o tulburare mentală sau un deficit cognitiv sau o lipsă de educație și de informație pe un teren vulnerabil, a avut și în familie persoane cu tulburări de personalitate și atunci toată dinamica relației toxice este absolut normală, firească, nu este ușor trăită, nu este acceptată din punct de vedere emoțional, dar la nivel cognitiv este atât de familiară încât pare ok, pare normală. Și aici avem în vedere principiile și valorile familiale care spun: nu există dragoste fără suferință, nu există relații roz și trebuie să suferi ca să-ți meriți iubirea și relațiile de căsătorie înseamnă disconfort între parteneri și jigniri și ce dacă te-a înșelat, dacă nu te-a bătut, merge, e bun de ținut acolo. Adică toate aceste pattern-uri, toate aceste mituri care se transmit transgenerațional de la o generație la cealaltă și sunt venite ca un fel de sfaturi de viață, ele se numesc educație. Și dacă ai un copil care a fost educat cu aceste principii de viață, în momentul în care intră într-o relație toxică, nu mai realizează că este disfuncțională, că nu este în regulă, nu mai poate identifica și face diferența între fuziune, dependență și iubire, nu mai are niciun reper de sănătate. Atunci merge înainte pur și simplu în această dinamică toxică, fără să realizeze, dar ajunge să fie în mod real contaminat de tulburare de personalitate și să trăiască sindromul de stres post-traumatic complex. Și ajunge să aibă o adicție vis-a-vis de relația toxică. Se simte disconfortabil, este în disonanță, are comportamente disruptive, dezadaptative, dar nu poate renunța la relație. Asta și vis-a-vis de multele discuții care au fost vis-a-vis de femeile care sunt abuzate fizic în relațiile de căsătorie sau de cuplu, fug și ulterior se întorc în aceeași dinamică. Și a existat și există această opinie publică vis-a-vis de faptul că este vina lor că se întorc, că știau ce le așteaptă și de ce s-au mai întors. Din această adicție se întorc. Pentru că este o imposibilitate în momentul în care toată viața ta ai fost în relație toxică din perspectiva copilului în familie și relația toxică vis-a-vis de copil, i-a tăiat toate oportunitățile de a fi autonom și a introdus tulburările de gândire și iese din relația cu familia, relația toxică cu familia, intră într-o relație toxică de cuplu, că este repetarea patternului familiar și este absolut incapabilă să poată să discearnă și să aibă o cogniție sănătoasă. Și atunci apar aceste disfuncții în percepție, în emoționalitate, în controlul impulsului, în această tendință de a menține sănătatea psihică și emoțională, pentru că nu există reperi.
nu i s-a spus ce înseamnă, ci pur și simplu a trăit cu abuzul și trebuie să facă față abuzului. Iar asta este adictiv. Pur și simplu se creează această adicție și căutare către dramă, către violență, către perturbările emoționale, oscilațiile dintre extaz și suferință. Adicția conferă entuziasm, plăcere, speranță, adrenalină. Adicția în sine oferă o perspectivă de viitor, oferă o structură a vieții. Aceste persoane care au CPTSD sau au tulburare de personalitate au o mare problemă în consistență și în coerență și atunci nu reușesc să obțină un minim de stabilitate în viața lor decât cu ajutorul adicțiilor. Singurul lucru care rămâne constant în viața unui narcisic este pierderea relațiilor. Și lucrul acesta îi conferă un sentiment de siguranță. Îi conferă plăcere pentru că știe că se va reîndrăgosti din nou și conferă siguranță în sensul în care nu e prima oară când pierd. Ce am avut și ce am pierdut. Nu este semnificativ. Nu mai este important, restructurant. Mai mult decât atât, rolul adicțiilor este să regleze emoțional. Știi sigur că se întâmplă asta. Știi sigur, narcisicul știe sigur că dacă merge într-o comunitate va primi validare. Oferă partea aceasta de emoționalitate, de reglare emoțională. Nu se mai teme că nu mai primește validare. Nu mai este constrâns, limitat de oribilitatea de a fi cu o singură persoană, de a primi și de a fi dependent numai de o singură persoană. Mai mult decât atât, îi modelează relațiile. Adicția condiționează relațiile. Te aduce împreună cu alți oameni ca tine, te obligă să exprimi, să manifesti ceva din tine. De asemenea, transformă comunicarea. Adicția este un element central pentru tulburările de personalitate. Narcisicul este adictiv să primească atenție, să îi se valideze grandiozitatea. Borderline-ul este adictiv pentru că are nevoie să refuleze, să-și regleze emoționalitatea. Adicția în sine, pentru tulburările de personalitate și pentru persoanele cu stres post-traumatic complex, are un rol adaptativ. Le dă un sens, o direcție, le pune în contact cu alți oameni, le reglează emoționalitatea, le modelează relațiile și fac toate aceste lucruri în scopul și speranța unei adaptări pozitive. Este singurul element de structură comun care ajută persoanele cu tulburare de personalitate și persoanele cu sindrom de stres post-traumatic complex. Adicția le ține împreună, creează bounding. Este un bounding traumatic, dar le ține împreună, le oferă structură, le oferă direcție. Vedeți, comorbiditățile, tulburările asociate, felul în care se întrepătrund, felul în care sunt interdependente unele de celelalte, demonstrează că nevoile sunt comune. Nevoie de stabilitate și de structură are și persoana cu dezvoltare tipică, are și persoana cu tulburare de personalitate. Persoana cu dezvoltare tipică poate să obțină structura, este internă și o creează pentru a scădea tensiunea și disonanța cognitivă. Persoana cu tulburare de personalitate nu își poate crea singură stabilitatea. Are nevoie de stabilitate, o caută în exterior, nu o găsește, o găsește temporar, periodic, dar are nevoie de ea tot timpul și atunci
apelează la adicție. Ajunge să fie ca un mecanism adaptativ adicția pentru astfel de persoane. Desigur, adicțiile sunt și acceptate socialmente, sunt și neacceptate socialmente, sunt adicțiile care sunt constructive, pozitive, cum este inclusiv nevoia de socializare și de interconectare umană, care este tot o adicție, doar că este pozitivă, este necesară și constructivă, evolutivă, în timp ce sunt și adicțiile negative, destructive, cum sunt consumul de substanțe, consumul de alcool, care sunt folosite de tulburările de personalitate, în principal, dar nu numai, ca o înlocuire a realității, ca o refulare, ca o descărcare de tensiune. Descarcă prin adicție ca să poată să se liniștească, să-și obțină un minim de stabilitate. Persoana cu dezvoltare tipică în normalitate nu are nevoie de astfel de mecanisme. Rare ori o persoană cu dezvoltare tipică se dezechilibrează atât de mult încât să producă un astfel de comportament. În timp ce la tulburările de personalitate, adicțiile sunt frecvente. Și narcisicul și borderline-ul sunt consumatori de alcool și de droguri pentru a-și potența anxietatea și furia. Au nevoie de asta să se relaxeze. Antisocialul, la fel. Antisocialul este adictiv pe mai multe direcții pentru că este atât de împrăștiat și atât de impulsiv, atât de destructurat, încât adicțiile îi oferă un minim de control și de senzație de stabilitate. Sunt interdependente și nu le putem ignora. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.